hai să mai departe. La cine? La bunii? Da, bunii. Și aici? Luizica. Zica. Luizica. Bunii? Lea. Și aici cine? Bunii. Max. Ma. Bunii. Le. O. Bunii. Uite frumoși. Da. Uite aici. Mergem în bunii. Da? El mergem în bunii. Timau. Ghia. Da. Și Dani. Da. Și Zica. Și Luizica, da. Uite, îți place? Poza Da. asta, mami. Superb, așa-i? Mergem Diana și Zica. Unde bunii? Hai că o căutăm. Aici e Dani cu Max. Max. Yes, Max. Bunii! Da? Uh-huh. Bunii! Uite. Ce frumos. Con. E, Conul ăsta. seamănă cu un con, mami, dar nu-i con, e palmier. Uite ce frumoase bune, E con. îi priește. E con maie. Da, uite și Max. Da? Da, superb, uite. Ia. Mergem în bunii și Max. Da. Uite, uite ce șarmant. Oh! Oh. Diana! Diana. Luizica. Da. Diana, Zica. Îți place poza asta? Da. Păi merge. Haină. Con maie. Con maie. Da, mami. Așa. Oh! Ah. Ce-a făcut cu Max? Nu. Ce-a făcut cu Max? Îl ține cu capul jos, așa-i? Da. Sau cu Luiza? Cine? Da. Uite drăguța de ea, ce micuță e. Da. Uite ce drăguț e cum ține mâna pe Dia. Tu pe ea. Dani! Uite, Dani. Dani cu copiii. Cu amândoi, uite. Da. Ah. Stai așa să fie mai ușor. Stai în fund. Zăboasele. Stai, că nu s-a terminat. Diana. Uite! Liza. Max! Da. Aici e Liza. Da. Aici pumele. Astea tablă de șah, mami. Da. Da? Da. De șah, da, uite. Dansul! Wow, super! Aici merge și dansăm. Da. Noaptea. Te las să stai noaptea. Oi, ce s-or supăra copiii pe la. Da? Poate s-au certat pentru jucării. Da. Ai. Uite pe Luizica. Opa! Opa. Da? Da. Liza. Agan? Topogan. Da. Topogan. Da. Da? Bun. Vezi? Azon bun. Nu-i șombru. Nu? Altundeva. Diana. Dani. Dani? Zica. Max. Cine e în albastru e Max. Cine e în roz e Luiza. Bune. Uite ce drăguță e. Bună, Luizica. Bună, Zica. Amândouă. Două. Iată!
Ce ai văzut aici? Gheață. Apă, e cu picioarele în apă, mami, nu gheață. Sorin, am uitat de... Apă. Atatele. Uite, tricou ca tău, lui Zica. Da. Vezi? Acolo. Aici. Acolo. Da. Pasărea. Pasărea. Dar unde? Ia putem. Da. Păi se bate. Mergem acolo apă, mami. Da? Da. În zină. Da, mami. Uite, lui Zica pulce. Da. Nu-i place. Nu-i place să fie fotografiată. Nu. De buză de el. Da. Să mergem acolo, da? Puțin. Apa e. A cui piciorul? Ia, cred. Ce e? Diana. Care e Diana? Asta. Aia. Asta e Diana, asta e Dani. Da. Inta. Uia, Inta. O, și Dani se dă pe hândă. Da. Și el e bebelaș. Super poze. Mergem acum. Diana. Merge. Mergem.